Salut! Astăzi vreau să aprofundăm sistemele de împământare TNC și respectiv TT, pentru că încă sunt foarte multe confuzii legate de aceste sisteme de împământare. După cum vedeți în această imagine, avem transformatorul, nulul este dat la pământ, de asemenea avem cele trei faze și respectiv conductorul combinat PEN. În sistemul de împământare TNC, protecția este dată de aceste împământări repetate și nu de această priză de pământ de la trafo. Această priză de pământ de la trafo o avem și în sistemul TT, dar asta nu înseamnă că nulul are protecție în sistemul TT. Protecția în sistemul TT este asigurată de priza proprie de împământare. Haideți să vedem de ce sunt importante aceste împământări. Dacă s-ar rupe conductorul PEN exact aici, toate casele din aval ar face returul pe aceste prize de împământare, prin pământ, și respectiv circuitul s-ar închide prin priza de la trafo. Sigur că dacă s-ar rupe din ce în ce mai în aval, am rămâne cu din ce în ce mai puține prize de pământ și asta ar putea fi sigur că da o problemă. Avem aici o situație destul de obișnuită, prize de pământ de 30 de ohmi, țărușul acela bătut la BMP, și de asemenea dacă am avea o priză de 1,5 ohmi, o priză făcută profesional, observăm că la un curent de 60 de amperi am avea 2,4 amperi pe prizele de 30 de ohmi transportați și respectiv 48 de amperi pe priza de pământ de 1,5 ohm. Acesta este motivul pentru care distribuitorul în general refuză să ne conecteze în BMP priza noastră de pământ făcută profesional, pentru că, exact așa cum v-am spus, în caz de defect, avem aici doar 6 case izolate, am putea avea undeva la 48 de amperi pe priza noastră de pământ, ceea ce ar putea deveni periculos. Observăm că deși avem prize de pământ la toate BMP-urile, inclusiv cea de 1,5 ohm, tensiunea poate urca până la 72 de volți față de pământul îndepărtat, la un consum de 60 de amperi. Sigur că tot ce este peste 50 de volți poate deveni periculos. În această planșă vedem schema de la distribuitor și observăm că avem aici punctul în care se separă nulul de lucru de protecție și observăm că există și o priză de pământ care este obligatorie. Ce putem să observăm din această planșă este că separarea se face înainte de contor, înainte de RCB, înainte de orice, și se continuă încă cu ideea asta că putem să facem în tabloul general separarea. Nu avem sub nicio formă cum să facem asta în tabloul general, pentru că separăm practic nulul în nul și pe E, ceea ce este o absurditate. Deci exact cum vedeți în această schemă, în primul rând se separă conductorul PEN în nul și pe E, după aceea nulul trece prin intră în contor, intră în RCBO și în toate cele. Sub nicio formă nu avem voie să întrerupem conductorul PEN, deci nu putem să vorbim despre tratarea conductorului PEN în tabloul general, pentru că pur și simplu nu există conductor PEN care să ajungă în tabloul general după ce a trecut prin contor, prin RCBO sau prin alte siguranțe fuzibile. Deci sper că am lămurit acest aspect. Avem aici un pic mai vizual, avem, după cum vedeți, avem separarea conductorului PEN în acest punct. PE-ul, după cum vedeți, pleacă direct la consumator, deci nu mai trece prin absolut nimic, pentru că protecția și PE-ul și PEN-ul niciodată nu vor fi întrerupte și nu vor fi trecute prin niciun fel de secționări sau protecții. Deci, încă o dată, PE-ul pleacă direct în tablourile generale și, de asemenea, observăm că nulul trece prin RCBO și avem și dispozitivul de protecție la supratensiune. Exact aici îl vedeți, cel cu verde de la Comtec.
Deci aceasta este schema de la distribuitor. Nu ai cum sub nicio formă să-mi spui că ai făcut tratarea penului în tablou general. În cel mai rău caz ai tratat nulul. Ce este de spus din această imagine? Observăm că aceste separatoare cu fuzibile întrerup în sarcină. Acest cerculeț ne indică asta. Este foarte important să reținem că nu toate separatoarele cu fuzibile întrerup în sarcină. Să trecem la următoarea planșă. Aici observăm că, deși la început avem împământări repetate, într-o zonă de munte am putea să nu mai avem împământări repetate și atunci să nu mai avem protecție. Sigur că săgețile acestea albastre ar fi trebuit să fie în sens invers. Haideți să vedem ce se întâmplă dacă se rupe penul chiar aici. Dacă s-ar rupe penul exact unde avem noi săgeata roșie în acest moment, această casă rămâne pur și simplu izolată, fără niciun fel de împământare a distribuitorului și în acest caz, dacă nu am avea o împământare la acest BMP, am avea tensiune pe carcase, tensiunea de rețea, ceea ce sigur că ar fi foarte periculos. Întrebarea este, distribuitorul își permite să ne ofere un pen care nu este conform, care nu are suficientă protecție? Răspunsul este că nu. Distribuitorul nu își permite să facă asta, pentru că distribuitorul, dacă îți oferă PE, dacă distribuitorul îți oferă PE și penul nu este conform, sigur că răspunde legal în cazul în care ai avea probleme, tensiune pe carcase, în cazul ți s-ar arde ce ai prin casă. Și atunci ce va face distribuitorul? Îți va livra doar fază și nul, fără PE, și așa el nu-și va asuma niciun fel de răspundere. Ce faci tu în tabloul tău general? Dacă tu vrei să tratezi ceva care nu e conform, este problema ta. Ce trece de acest BMP în care distribuitorul ți-a livrat doar fază și nul, este strict problema ta și nu mai interesează pe nimeni. Poate vă întrebați de ce este atât de multe discuții în legătură cu pen rupt. După cum vedeți, dușmanii principali sunt șoferii ai penului. Sigur că la fiecare accident de genul, penul poate să fie rupt și am putea avea tensiuni anormale pe consumatori sau fază pe carcase. Dușmanii principali ai penului sunt furtunile, descărcările atmosferice, gheața de pe conductoare, utilaje agricole care agață branșamente, copaci căzuți, accidente cu stâlpi și tot așa. Ce face distribuitorul? Cum face el ca să fie acoperit? Analizează tipul rețelei, dacă este aeriană, dacă este subterană, zona geografică, munte, pădure, vânt puternic, istoricul avariilor, foarte important. Dacă distribuitorul observă că a avut foarte multe avarii pe conductorul PEN într-o anumită zonă, sigur că va fi îndreptățit să nu mai ofere PE, îți livrează practic fază și nul și nu are niciun fel de răspundere. În cazul în care voi ați trata ceva de distribuitorul ca pen în tabloul vostru general și s-ar rupe acel conductor în amonte, nu ar fi treaba distribuitorului, pentru că distribuitorul ți-a livrat doar fază și nul. Să trecem la următoarea planșă. Deci în momentul în care avem livrată doar fază și nul, în mod normal putem să considerăm că nu există pen și suntem obligați să ne facem priză proprie de împământare, pentru că altfel nu ar fi ok, și respectiv diferențiale obligatoriu pe toate circuitele. Acesta ar fi în linii mari sistemul de împământare TT. Observăm că nu există niciun fel de separare a conductorului pen, de asemenea nu avem niciun fel de PE și primim doar fază și respectiv nul. Aici este un pic mai detaliat. Ideea este că dacă noi nu primim decât fază și nul, să ne apucăm noi să tratăm nulul ăsta ca și cum ar fi pen în tabloul general și să facem tot felul de improvizații. Sigur că în caz de incendiu sau în caz de alte probleme
pompierii vor descoperi, experții vor descoperi improvizația și probabil nu vom încasa asigurarea. Avantajele TNC: impedanța foarte mică a buclei de defect, cum am spus, curentul se închide prin conductor, nu se închide prin pământ, declanșare rapidă a protecțiilor și sigur că nu depindem de rezistența prizei locale, pentru că putem să nu avem priză proprie, doar cea de la BMP. Dezavantajul singurul este vulnerabilitatea conductorului PEN, ca acesta să nu se rupă. La TT nu depindem de niciun PEN, că nu avem de ce. Un defect pe PEN nu ne deranjează. De asemenea, necesită priză de pământ bună și diferențiale pe toate circuitele. Cum se reglementează asta în țările europene? Operatorul impune schema TT dacă rețeaua este aeriană, lungă sau nu se pot adăuga reîmpământări repetate ale penului. Deci nimeni nu-și asumă un pen neconform, niciun distribuitor. Marea Britanie, operatorii de distribuție interzic racordarea în sistem TNC pentru clădiri izolate. Deci în momentul în care suntem pe la munte este o problemă cu TNC-ul. Franța merge pe TT și nu prea își mai bate capul cu nimic de genul. Deci dacă deschizi BMP-ul și vezi doar fază și nul, nu trebuie să te gândești că este PEN. Este posibil ca distribuitorul să-ți fi livrat doar fază și nul și atunci vei fi obligat să treci în sistem TT. Ideea este că ar trebui să ne uităm în avizul tehnic de racordare să vedem dacă găsim detalii despre avizul tehnic de racordare, după cum vedeți aici, ca să vedem dacă ce ne livrează de fapt distribuitorul, sau am putea chiar să trimitem un mail sau ceva de genul, să întrebăm distribuitorul, să solicităm informații, să vedem de fapt care este sistemul de împământare și de ce avem doar fază și nul în casă și nu avem fază nul și respectiv PE, și după aceea să ne apucăm să facem tot felul de combinații, improvizații. Repet, nu încurajez improvizațiile de niciun fel, fiecare face pe răspunderea lui ceea ce face. Putem să verificăm și vizual rețeaua, să vedem dacă există împământări repetate la fiecare stâlp pentru conductorul PEN. Putem să vedem din această planșă de ce este preferată schema TT la munte. Impedanța prea mare a buclei de defect, solul stâncos îngreunează împământările repetate și distribuitorul nu vrea să-și bată în general capul cu nimic. Ce merită verificat? În practică spun mulți am TT, dar este posibil să fie și un TNC vechi. De aceea este bine să ne uităm în avizul tehnic de racordare și de asemenea să punem o întrebare la distribuitor înainte să tragem alte concluzii. După cum vedeți în această imagine, normativul I7 recunoaște și sistemul de împământare TNC și TNS și chiar și TT. Deci sunt admise în România mai multe sisteme de împământare. Când intervine sistemul TT în România, cum v-am mai spus, zone montane, imposibilitatea realizării echipotențializării, organizare de șantier, ferme, etc. Cam atât în acest video. Sper că am lămurit o parte din întrebări. Oricum, discuțiile despre conductorul PEN sunt interminabile și tot timpul va mai fi ceva de spus. După cum vedeți în această planșă, standardele, normele cer ca penul să fie protejat împotriva întreruperii și să fie împământat repetat. Dacă acest lucru nu poate fi garantat, sistemul TNC-S nu este permis. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.